dragii mei, astăzi facem un am-nam și astăzi vom începe cu am-nam. Să începem. Avem 20 de întrebări. E lista lungă, dar nu avem ce face. Am-nam mers în pădure. Deci e super, numai că trebuie să ai grijă. Da. Am-nam frică de înălțimi. Nu știu, când ajung la înălțime mare mi-e frică, nu cald sau ceva. Am-nam mințit. Știți cum e viața. Dar mi-am luat bătaie. Așa. Prin bătaie vezi totul. Da. Hai să trecem la următorul subiect. Am-nam animal de companie. Da, avem. Așa, toate trei avem. Am-nam mâncat mâncare expirată. Am mâncat pateu expirat. Îmi place foarte. Dar nu expirat. Corect. Am-nam băut cafea. Bă, e rea. Nu încercați când aveți sub 18 ani. Nu-i fain. Am-nam avut o petrecere surpriză. Deci Bă. mea la 7 ani. Sper să urmeze. Am 8. Am filmat o persoană fără să știe. Mai întâi întrebați. Și după aia filmați. Exact. Prima. N-am umblat în telefonul al cuiva. Bă, câteodată umpli. Exact, dacă primești un mesaj sau un telefon sau poate îl furi. Exact. Ok. N-am desenat o vedetă. Da, am desenat-o pe Diana Condurache. Dacă o știți. Logic, o știe toată lumea. Dar eu nu am. Eu una nu. Din păcate. N-am mâncat ceva de pe jos. Toată lumea face asta în viață. Toată lumea, și academia mi-a scăpat-o pe jos și tot am mâncat-o. N-am furat haine. Mai fur de la sora mea. Normal, acum Da, furăm una de la alta. mi-e bună. N-am copiat la teste. Odată De câteva ori. La un exercițiu, pentru că nu mai aveam mult timp și nu mai știam ce să fac la exercițiul ăsta. Era Logic, foarte noi greu. ce facem? Du-te la Lego. Îmi iau un sân. N-am văzut un animal sălbatic. Îl vezi mereu la grădina zoologică. Normal. Sau chiar în pădure. Dacă ai văzut un șarpe. Logic. Am văzut. Are logică. N-am luat ceva fără să întreb. Mai au ceva din când în când. Când mi-e foame, nu știu, așa, mai De exemplu, ronțăi. telefonul. Mai ciugulesc. Dar nu Exact. mănânc. Poate ești pedepsit, când ai voie. N-am vopsit cu părinții familia. Nu știu, chiar nu. Nu. Chiar Nu. nu. N-am fost speriat de cineva noaptea. Mereu mă sperii, nu știu. N-am frică de întuneric. Mi-e frică. Câteodată. Am văzut Dar așa nu. Am văzut videoclipuri de groază și Exact. am frică puțin. Și ultima întrebare. N-am învățat limbi străine. Franceza, puțin Puțin. chineză. Mi-a zburat foaia. Dar nu-i problem. Dar, da, mai sunt oameni care învață și 50.000 de limbi. 50 de limbi, nu 50.000 de limbi. Sorry, guys. Sper că v-a plăcut acest video. Nu uitați să dați un like și să vă abonați dacă n-ați făcut-o. Pupici! Și să vă abonați și la Sara. Da, pupici!